Poetica reflectării, cu subtitlul Încercare în arheologia mimezei, este un studiu de Cristian Moraru, publicat în 1990 la editura Univers București. Central va fi aici conceptul mimesis și mai de mult am prezentat pe canal primul capitol din cartea Mimesis, reprezentarea realității în literatura occidentală, de Erich Auerbach. E vorba de capitolul Cicatricea lui Ulise. Pe coperta 4 a cărții lui Cristian Moraru ni se spune că este asistent la Catedra de Istoria Literaturii Române a Facultății de Litere din București. Sigur, asta era în 1990. Foarte curând după aceea, autorul a plecat în Statele Unite, unde a devenit universitar și acolo și are multe studii în engleză, dar a continuat să aibă legături și cu România și să colaboreze cu cercetători din România. Deci aceasta e o carte de tinerețe și înainte de asta mai publicase Ceremonia textului în 1985, unde analiza poeți români moderni, și un studiu monografic despre Alexandru Ivasiuc cu subtitlul Anatomia imaginii în 1988. Volumul cuprinde, așa cum vedem la cuprins, 3 mari secțiuni, fiecare cu mai multe subdiviziuni. Prima secțiune se numește Preliminarii la o refutatio imitationis și expune intențiile autorului, domeniul de interes al studiului, Narcis poeticianul A, pentru că va fi și un Narcis poeticianul B la sfârșit, distinge între nivelele narcisismului și instituie logosul mimetic și logosul narcisic ca polarități ale spiritului. Deci cartea va opera foarte mult cu această dihotomie, logos mimetic versus logos narcisic. A doua secțiune, jocul paradigmelor, disociază între paradigma mimetică și paradigma narcisică. Prima e conturată prin 6 pseudosinonimii mimetice. Deci acestea sunt pseudo-echivalențe: mimesis versus imitatio, mimeză versus copiere, versus reproducere, versus oglindire sau reflectare, versus zugrăvire, versus realism, și 5 pseudo-antonimii mimetice: reprezentare, exprimare, fantezie, imaginație, transfigurare, creație, deci termeni pe care tindem să-i opunem mimesisului sau mimezei. Și a doua parte, a doua paradigmă, paradigma narcisică, este conturată printr-un decalog al autoreflectării, care desface polisemia narcisismului modern într-un evantai de 10 accepții, de la reprezentarea ca reprezentație, deci teatralitate, până la stadiul oglinzii, care ne duce cu gândul, bineînțeles, la Jacques Lacan, cu le stadiu miroir. Fiecare dintre paradigme este reconfigurată într-un capitol concluziv, modelul mimetic, respectiv modelul narcisic. Secțiunea a treia a cărții pentru arheologie a mimezei împlinește în 14 subcapitole promisiunea din subtitlu prin recitirea câtorva texte fundamentale ale filozofiei esteticii și poeticii antice. Studiul își mimează cumva tema prin structura circulară, autoreflectantă. Primul capitol, cu Narcis poeticianul A, este oglindit în Narcis poeticianul B. Demersul arheologic, să zicem, de arheologie conceptuală al studiului implică în proiectul autorului o analiză a emergenței narcisismului în cultura europeană. Sigur că ne gândim la narcisism,
ne vine în minte mitul lui Narcis, mitografia lui, așa cum este conturată mai ales în metamorfozele lui Ovidiu. Narcis, cel care s-a îndrăgostit de el însuși când și-a văzut imaginea reflectată în oglinda râului și a respins-o pe nimfa Eco, deci a respins alteritatea. Și pentru că această iubire nu poate fi împlinită, el s-a stins până la urmă, de fapt s-a transformat, s-a metamorfozat într-o floare, care e narcisa. Și de acolo termenul narcisism, derivatul de la numele lui Narcis, a căpătat multiple accepții și în psihologie, psihanaliză, dar și în estetică și teoria literaturii. Scenariul hermeneutic cu sintagma lui Cristian Moraru pornește aici de la legitimarea conceptului în teoria modernă, dar îi recuperează premisele în subteranele discursului antic despre mimesis sau mimeză, după cum propune Cristian Moraru și folosește termenul și e bine să-l folosim, cu argumentul că substantivul este feminin în greacă, așa cum era poiesis și a dat poezie. De ce să nu adaptăm la limba română și să zicem mimeză? Adevărat ur-fenomen al artei europene, deci fenomen originar, mimeza are și efecte blocante pentru gândirea critică, după cum vedem de multe ori, în virtutea instituționalizării ei și mai ales a interpretărilor înguste și falsificatoare ulterioare, dintre care cea mai gravă e tocmai reducerea ei la semantismul imitației. Adică mimesis era totuși ceva mai complex la Platon, cu timpul s-a restrâns și pentru mulți a început să însemne doar imitație, dar am văzut că pentru Cristian Moraru aceasta este o pseudo-sinonimie. Refutatio imitationis, sintagma folosită de el, l-a cuprins, deci respingerea imitației. Refutatio în retorică însemna respingerea argumentelor adversarului, era o componentă a discursului. Deci respingerea imitației are tocmai acest rol de a deconstrui reprezentarea consacrată și dogmatic normativă a unei mimeze literale, înțeleasă literal. Concepția ca actul creator sau poiesis, cum se spunea în antichitate, este o reduplicare tale vale a referentului, a unui referent exterior chiar. Se ajunge la un fel de critică a rațiunii mimetice, cum zice el, autorul, care e de fapt o critică a rațiunii literale, de vreme ce nu eficiența conceptuală a mimezei în sine este contestată, ci comoditățile teoriei sau ale uzului comun, care preferă confortul conceptual al etichetelor, care sunt uneori rudimentare și univoce. Mimeza este astfel reabilitată doar în măsura în care îi se restituie sensuri autentice și mai complexe. Metoda arheologică și restitutivă presupune citirea în filigran și palimpsestic, să zicem, a unui discurs narcisist ocultat și refulat de către discursul pro-mimetic. Și aici aș face trimitere și la o altă carte a lui Murray Krieger, Teoria criticii, tradiție și sistem, cu traducere și prefață de Radu Sordulescu, publicată tot la editura Univers în 1982. Și aici teoreticianul american are un capitol despre opoziția înșelătoare între teoriile mimetice și cele expresive. Și ne gândim în primul rând la cartea celebră, foarte influentă, arăt aici PDF-ul care se găsește pe internet, The Mirror and the Lamp, Romantic Theory and the Critical Tradition, a lui M.H. Abrams.
Deci opoziția între o teorie propriu-zis mimetică și una expresivă, narcisică, cum ar zice Cristian Moraru, este de fapt înșelătoare, pentru că mimesisul, mimeza, tocmai pentru că e atât de complexă, poate să implice și referenți imaginari, interiori, subiectivi, nu numai lumea exterioară. Deci nu mimeza ca o oglindă purtată de-a lungul unui drum, cum zicea Stendhal. Da, deci, cum spuneam, discursul pro-mimetic, curent în teorie și critică, poate să oculteze la un moment dat acest filon narcisic pe care îl aduce la suprafață autorul român. Tematica subiacentă a narcisismului trebuie adusă în conștiință în planul explicitului teoretic. Dacă poetica modernă va supralicita polul autoreflexivității prin evacuarea uneori totală a referentului, il n'y a plus de hors text, cum zicea Derrida, în gândirea antică greco-latină, cum argumentează Cristian Moraru, mimeza și narcisismul alcătuiau o autentică dialectică. Conștient că poate fi suspectat de o actualizare excesivă a textelor antice, autorul subliniază că nu urmărește negarea mimeticului, ci reevaluarea conceptului, iluminarea, cum zice el, a bogăției sale semantice aurorale. O distincție fundamentală care va asigura coerența argumentării este cea între două tipuri de narcisism. Narcisismul auctorial este cel prezent în latență în teoreza antică și ostentativ în programul romantic. Coincide cu un narcisism al oglinzilor paralele, eul și lumea se oglindesc reciproc. Narcisismul textual, a doua categorie, deci prima este cel auctorial, narcisismul textual va fi conturat de post-romantism în linia Mallarmé, Borges, noua critică, post-structuralism. Versiune extremă a autoreflectării, acesta este un narcisism al oglinzii concave, cum zice Cristian Moraru, care își reflectă solipsist și autotelic structura. Textul se autocomentează, își teoretizează forma, se imită, este autospecular, cum am mai văzut și am mai discutat în videoclipurile despre Barthes, de exemplu. Prin excavarea narcisismului, opera va fi astfel inserată în clivajul ontologic platonic dintre o lume fenomenală a devenirii, lumea sensibilă, cum zic filozofii, și alta inteligibilă, suprasensibilă a formelor incoruptibile și a esențelor imuabile. Da? Deci lumea ideilor, a formelor, a paradigmelor la Platon. Pentru artistul Narcis, lumea este oglinda care îi reflectă chipul, ceea ce arată că în măsura în care e o sursă de mimemata, ea a încorporat și această imagine a sinelui reflectant. Esențială în înțelegerea reprezentării narcisice, încă o dată camuflată de mimeză, este primordialitatea imaginii pe care mimeza literală o cantona într-un statut accesorial. Narcisismul superior, așa cum îl înțelege Cristian Moraru, mediază între imanență și transcendență, între sensibilia și inteligibilia, între eikon și eidos. Logosul narcisic implică autoscopie, endogeneză, autonomie, proiectează sinele ca fenomen originar și autopoietic. Ne gândim la etimologia termenului poiein, a crea, și poiesis, care însemna nu doar poezie, ci creație în general, facere, plămădire, plăzmuire. Fără a se dori o istorie a conceptului de mimesis, lucrarea compune o paradigmă complexă a acestui arhiconcept, cum îl numește Moraru, arătând prin seria acelor pseudosinonimii amintite ce nu este mimeza, la ce n-ar trebui redusă sau cu ce n-ar trebui confundată,
imitație, copiere, reproducere, oglindire sau reflectare, zugrăvire, realism. Aș zice că, într-un fel, mimeza este totuși și aceste lucruri, doar că nu trebuie redusă la ele, adică se îngustează prea mult sensul atunci când o echivalăm cu unul din aceste termeni, dar nu înseamnă că nu are nicio legătură cu aceste concepte. Superstiția trompe-l'œil-ului, confuziile curente ale realismului, căruia îi se ignoră latura convențională, artificiul, preartisticitatea imitatului sunt aici trecute în revistă. Într-adevăr, și realismul, oricât de documentar se dorea, sau chiar naturalismul, care se voia tranșă de viață, are convenții, are artificii, decupează realitatea într-un mod arbitrar uneori sau deformator, intenționat sau neintenționat. Deci niciodată realismul nu este nici el o copie mecanică a unor referențe exteriori. Pe de altă parte, falsele opoziții vehiculate de vulgata critică, toate generate de incomprehensiunea, neînțelegerea față de complexitatea mimezei, sunt inventariate în acea serie de pseudo-antonimii mimetice pe care le-am amintit și care sunt consistent explicate aici în carte. Încă o dată, mimeză versus reprezentare, versus exprimare, versus fantezie sau imaginație, versus transfigurare, cu variantele decantare, sublimare, esențializare, idealizare, simbolizare, sugestie, interpretare, etc. Sau mimesis versus creație, invenție. Deci o falsă antinomie. Avem tendința să credem că mimeza înseamnă doar reflectare, copie, pasivă și creația este cu adevărat invenție, cumva demiurgică a unui alt univers. Ori lucrurile sunt mai complexe de atât și opoziția se deconstruiește până la urmă singură. În pregătirea analizei minuțioase a proto-reflecțiilor narcisice din textele antice, paradigma narcisică este schițată printr-un sinopsis al manifestărilor spiritului narcisic sau auctorial în filozofia europeană și sunt amintiți Tommaso Campanella, Thomas Hobbes, Blaise Pascal, Spinoza, Leibniz, Rousseau, Immanuel Kant, Fichte, Hegel, Kierkegaard, Nietzsche, Husserl, Heidegger, Wittgenstein, Cassirer, Ernst Cassirer. Deci toți aceștia sunt priviți din perspectiva logosului narcisic. Decalogul autoreflectării este o taxinomie în cadrul poeticii narcisismului textual, pe fondul unei răsturnări epistemice radical antimimetice. Respins însă în abordarea de față este orice înclinație de a considera narcisismul din unghiul patologiei sale. Deci nu merge pe linia lui Freud, Lacan și ceilalți. Iar astăzi, în ultimii ani, mai ales în ultimii 10 ani, e chiar o obsesie și a intrat și în cultura de consum, o obsesie pentru psihologia narcisismului și psihopatologia. Toată lumea e narcisică, toți dușmanii noștri sunt narcisiști, pentru că sunt multe materiale și pe internet și se vorbește foarte mult, mai ales de la Sam Wagner încoace, despre tulburarea de personalitate narcisică. Dar el nu se ocupă de asta. Arheologia mimezei, miezul analitic al volumului, comportă deci un recensământ al tropismelor narcisice, expresia lui Cristian Moraru, așa cum emerg ele din dialogurile platonice,
Și atunci mai avem secțiuni care se numesc mimeză și anamneză, gnotis și auton, deci cunoaște-te pe tine însuți, dialogul și bucla, Narcis imitatorul, Narcis în cavernă, cu trimitere la mitul cavernei sau al peșterii, la Platon, Narcis în cavernă și paradigma clinică, Confesiones și de Magistro de Sfântul Augustin sunt amintite în discuția despre homo interior, omul interior. De asemenea, viața lui Apolonios din Tiana, unde Filostrato pune imitației imaginația, deci reprezentarea fantastică și efectul autoreprezentării. Mai amintește pe Dionis din Halicarnas cu Perimimeseos, dar și pe Pseudolongin cu Perihiupsus, adică despre sublim. Îl menționează și pe Quintilian cu Institutio Oratoria, formarea oratorică sau a oratorului, retorica ciceroniană, de asemenea, pentru a argumenta subtextul narcisist intersubiectiv al imitării autorilor, altfel spus al intertextualității. Pentru că încă din antichitate mimesis însemna nu numai reprezentarea realității exterioare, ci și imitatio auctorum, imitarea autorilor care devin modele. Nu era valorizată așa de mult originalitatea în sens romantic, adică invenția de subiecte. Era un repertoriu comun de mituri din care se inspira toată lumea și apoi își răspundeau unul altuia, cum vedem, de exemplu, în tragedie, atâtea tragedii care aveau același titlu și tratau același mit, la autori diferiți și în felul ăsta ei intrau în dialog, polemizau și unul cu altul. Deci mimeza mimezei, cum zice Cristian Moraru. Bineînțeles, poetica lui Aristotel e o referință importantă, poetica poeticii, Eneadele lui Plotin, sufletul odiseic, e aici o secțiune, în fine, mitul lui Narcis în versiunea ovidiană din Metamorfoze, tratată în capitolul Aspecte ale mitului, care e și o trimitere intertextuală la Mircea Eliade, că ne gândim de cartea lui numită la fel. Foarte dense sunt referințele clasice în capitolele Ochiul de dublat și Alfabetul lumii, adevărat corolar al demonstrației, tema vederii, opsis în greacă, esențială în poetica reflectării, simț paradigmatic, văzul este un omolog al cunoașterii, nu? De multe ori zicem văd sau a vedea înseamnă a înțelege. Esențială în poetica reflectării această temă a vederii, a viziunii, toposul lumii carte, constanta gândirii occidentale, dublat de cel al sufletului carte, liber interior, deci cartea interioară. Și ne gândim la teoria topoilor, așa cum o vedem și la Ens Robert Curtius în literatura europeană și Eviul mediul latin. Circula acest loc comun, acest arhetip, toposul lumii ca o carte, liber mundi, cartea lumii. Mimeza citită prin anamneză reprezintă punctul arhimedic al cărții, aș zice, și o contribuție teoretică indiscutabilă, ținând cont că cele două concepte, amândouă platonice, nu sunt întotdeauna puse în legătură în literatura de specialitate, mai ales cu o aplicație la estetică, teoria literară, critica literară. Întregul edificiu conceptual al Sudului se menține și se justifică explicit sau implicit prin această corijare a lui Platon prin Platon. Socraticul cunoaște-te pe tine însuți este o deviză narcisică, iar textura mitului sugerează că în oglinda izvorului se reflectă odată cu chipul lui Narcis și chipul alegoric al lumii. Alter, care însemna în latină celălalt din doi, celălalt, este o metaforă speculară a lui idem. Metaforă speculară, sintagma lui Cristian Moraru, tot o etimologie latină aici, specular, de la speculum, care însemna oglindă. Și întâlnim
termenul foarte mult și în teoria intertextualității, autospecularitate, e și titlul unei cărți, Le Récit Speculaire, povestirea speculară a lui Lucien d'Alembert. Deci tocmai narcisismul textual. Prin relectura narcisic-anamnetică, integral confirmată de Plotin și Augustin, deci de neoplatonism, a mitosului și a logosului filozofic deopotrivă, mimeza nu mai este analogică, ci, în sensul dantesc de mai târziu, anagogică, în virtutea relației eidetice cu modelul. Ne amintim că la Dante și, de fapt, în Evul Mediu era acea quadripartiție a sensurilor, sensurile scripturii și apoi Dante le avea transferate și la propria comedie, sensul literal, sensul moral, sensul alegoric și sensul anagogic, care înalță sensul mistic, cel mai profund. Referentul prim al mimezei, în lumina doctrinei reminiscenței, anamnezei, este de altfel sufletul auctorial vizionar, din nou sintagma a lui Cristian Moraru. Mărturiile antice ale poeticii autoreflectării învederează în analiza lui nu doar narcisism auctorial, ci și autospecularitate textuală comparabilă cu cele mai sofisticat premeditate jocuri autoreflexive ale modernității, acele amboîtement narrative sau încastrări, povestiri în ramă, simetrii, bucle autoreferențiale, puneri în abis, mize în abim. Ne gândim la Gide, Andrei Gide. Toate au o prezență marcată deja în dialogurile platonice sau în confesiunile lui Augustin. Deci sunt mai proeminente în modernitate, dar nu sunt inventate de modernitate aceste strategii autospeculare și autoreferențiale. Restituind dimensiunea eidetică a poiezei narcisice, poeticianul rămâne în câmpul platonismului. Proiectul inițial de a analiza într-o nouă lumină texte clasice îl autorizează să postuleze transgresarea prin narcisism a discontinuității ontologice pe care se întemeia respingerea platonică a mimezei, fără însă să pună sub semnul întrebării chiar scenariul acestei ierarhizări a nivelelor lumii. Și știm despre ce e vorba, tocmai pentru că arta este o mimeză de gradul 2 la Platon, reflectarea unei reflectări se îndepărtează de modelul ideal, de paradigmă sau formă și nu are valoare de cunoaștere, nici valoare morală și ăsta era argumentul pentru a îl alunga pe poet din cetate, în Republica. O posibilă extindere a analizei ar trebui poate să descrie specificul autoreflectării în condițiile ieșirii din platonism, să zicem și din metafizică. S-ar putea să fie o prăpastie între narcisismul auctorial, a cărui versiune tare implică un sine cunoscător și creator care participă anamnetic la sufletul universal, divin și nemuritor, și narcisismul textual al epistemei moderne și postmoderne, antiesențialiste, în care viziunea unui subiect producător stabil și clar conturat a fost substituită de aceea unui sine disipat sau clivat, diseminat, fluid, dacă nu chiar absent sau vid, oricum lipsit de eidos și de tipar și de coerență și continuitate identitară. Pe de altă parte, tematizarea obsedantă a identității, poate tocmai ca efect al acestei absențe în contemporaneitate, evocă, fie și prin contrast, acele tehnologii ale sinelui pe care Michel Foucault le-a considerat definitorii pentru filozofia elenistică și romană și s-a tradus după cartea lui Cristian Moraru, mult mai târziu, cartea lui Hermeneutica subiectului, cursul la Collège de France, de Michel Foucault, unde analizează conceptul de curasui, grija de sine,
Epimeleia Heautu în filozofia antichității. Deci excursul recuperator al lui Cristian Moraru în această carte comportă și recomandarea de a reconsidera istoria artei din perspectiva dozării celor două poetici, a tensiunii fecunde dintre cei doi logoi sau cele două paradigme. Logosul mimetic domină, bineînțeles, antichitatea, neoclasicismele și realismul la nivelul poeticii explicite și al celei implicite, în timp ce vectorul narcisic subîntinde manierismul, romantismul și întreg modernismul de după simbolism. Deci o carte de referință din 1990, dar care este foarte folositoare pentru toți cei care studiază acest concept mimesis și conceptele care gravitează în sfera lui.